Aloha! Astăzi mergem să vizităm, nu să-l vizităm, să-l tranzităm. Drumul Pălinci, drumul Prunelor. Nu știu dacă ați auzit de el, există în județul Satu Mare. E un drum extraordinar de spectaculos. Nu e lung el ca distanță, dar mergem să aducem și apă bună de izvor de acolo, din munte. Ne vedem pe drum. Hai, Doamne ajută, fii alături de noi. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I win every single game. Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. E zona de agrement, să zic așa, barul, grillul care funcționează pe perioada verii. Dar ce vreau să vă spun, la acest baraj a contribuit și bunicul meu când s-a creat, dacă se poate vedea în depărtare, localitatea Călinești Oaș, e pe deal. Cândva, în trecut, cu mulți ani în urmă, foarte multe case au fost mutate de pe locul barajului de aici și mutate sus, deci probabil s-au despăgubit oamenii într-un fel sau altul și au forțat ca să-și construiască sus acolo pe deal, să zic așa, ca să poată să construiască acest baraj de acumulare. Cândva au aparținut Hidroelectrica, nu știu, Enel, dincolo este o cabană unde cândva funcționa. Da. Gheața e groasă. Gheața e destul de groasă. Și ce mai vreau să vă spun, e locul pe unde am învățat eu să not. Când eram copil și veneam aici, o grămadă de lume. Deci n-aveai loc să întinzi o pătură cât vedeți de lung digul ăsta și dincolo de dig către Căbănuțe și către locul, erau locuri de campare, tot felul. Aici, duminica, n-aveai loc să întinzi cearceaful, să întinzi o pătură. Așa multă lume era la scăldat, să zic așa, aici. Aici, în zona asta, înainte, funcționa un vaporaș. Era destul de mărișor, avea capacitate de, cred că, 100 de persoane și făceai cu el înconjurul lacului. Nu l-am mai prins, l-am văzut doar abandonat în perioada când eram copil. Dar asta se pescuiește aici. La fel, vrei zonă de relaxare, te duci pe partea de pădure încolo sau vii aici se organizează și concursuri de pescuit. E un loc fain, un loc super. Astăzi e înghețat. Dar am să ne oprim să vedem. Vedem cum arată. Cât e de groasă viața asta. Văd că au fost oameni pe barajul, să văd urme, au fost ATV-uri cu... Pârâie, dar e destul de groasă. Hai să zic că are undeva la vreo 10 cm, 7-8 cm se poate veni la pescuit la copcă, bă băieți. Din cauza înghețurilor de astea câteva nopți. Minus 9 grade, minus 10 grade s-a format gheață groasă.
Am ajuns și pe drumul Prunelor, așa zisul drum al Prunelor. Este asfalt destul de bun și de data asta de la biserica din Cămărzana se poate urca direct pe asfalt până aici. E o zonă care merită promovată, e o zonă de frumusețe ieșită din comun. Peisajele sunt deosebite. Văd că sunt locuitori, ador în viața mea când vin pe aici. E foarte frumos. Merită să veniți. Ăsta e drumul Prunelor sau drumul Pălincii, cum mi se mai spune. Oamenii aduceau de la Cămărzana pe... Mă rog, îi se spune și drumul Zânelor acum. Aduceau de la Cămărzana turțenii și localnicii de la Turți Băi, aduceau cu căruțele prune pentru a face pălinca, celebră pălinca de turți, și cândva pe aici se treceau dealurile. Foarte frumos, ce pot să vă spun, recomand să veniți. Ajungem și la mănăstirea de la Turți Băi în câteva minute. Nu știu, satul mare e frumos, merită să-l vizitați. Frumusețe de nedescris. No, vă salutăm de sus de la Turți Băi, de la limită, de la poarta Zânelor, cum se spune. O zi de februarie superbă, soare, peisajele deosebite, nu știu. Probabil prin Buceci, prin, nu știu, zonele alea mai vezi așa ceva. Se construiește mult. Lumea a început să guste din frumusețile astea ale țării și construiesc, uite, cabane a frame, cabanele de bușteni. Da? Partea de Cămărzana, da? Celebră. Nu am filmat-o drumul pentru că trebuie să fiu atent la condus. Celebra poarta Zânelor, locul unde se ține festivalul Mămăligii. Se vede că se pregătește pentru infrastructură, deci o să fie destul de frumos aici zona. O să rămână frumoasă și o să continue lumea să mai dezvolte. Și nu știu dacă se vede, dar vedem până spre satul mare. Da? Până sus spre satul mare, Turțul acolo jos în vale. E un pic încețoșat, să zic așa, nu se vede tare bine, se vede biserica din Turți, trebuie să o observi foarte bine. Dar suntem sus. Zăpadă pe unele creste. Locația unde se desfășoară festivalul Mămăligii, așa zisa scenă. Locul unde mai veneam noi la prăjit de slănină și de acolo sus, pe drumulețul ăsta în sus. Ne oprim și la mănăstire. Ne oprim să luăm apă. Apă bună de izvor. Funny like a beautiful sea.